Astăzi facem un upgrade major la dubiță, la partea electrică. Avem aici o baterie de la Li-Ting de 12 V și 280 de amperi. Asta înseamnă că bateria asta una face cât toate cele trei pe care le-am avut până acum, pe care le foloseam eu rând pe rând, una câte una. Le interschimbam între ele. Hai să vedem ce știe. 28 de kilograme, dimensiuni 52 de centimetri lungime, 27 de centimetri lățime și 22 de centimetri înălțime. Asta înseamnă undeva cam dimensiunea a 3 baterii de 12 V și 100 de amperi, modelul mediu. Nu e nici varianta aia mini, cele mai mici, dar nu e nici varianta mare, că de exemplu găsiți baterii de 12 V și 100 de amperi, aproximativ dimensiunea asta. Deci e destul de compactă, putem să spunem. Punctele forte ale acestei baterii, doar în câteva cuvinte, pentru că în detalii o să intrăm foarte curând, după ce ne băgăm în dubiță, pentru că afară e o pâclă, plouă mărunt și ne este și frig, dar vreau să vă prezint fizic, să o vedeți ca dimensiuni, ca înfățișare. Deci, auto-încălzire. Asta înseamnă că se auto-încălzește în momentul în care o să vă povestesc că ajunge la o anumită temperatură. Are protecție la frig, nu mai încarcă sau nu se mai lasă descărcată dacă iar ajunge la o anumită temperatură. Bluetooth, prin aplicație, foarte simplu și rapid, ne conectăm cu telefonul și vedem absolut tot despre baterie, voltaj, temperatura celulelor și așa mai departe. Avem aici mânerele de transport, uitați cât de simplu și eficient. N-ai nevoie, le-ai pus la loc, vrei să-l transporti, le-ai prins. Am zis, 28 de kg. La prima vedere nu pare foarte ușoară, dar vă zic că unele pe acid din alea cu plumb pot să ajungă la kilele astea, chiar și cele de 70-80 de amperi. Eu zic să mergem în dubiță și să continuăm. Sunteți de acord cu mine? Haida! Am revenit. Suntem în dubiță. Am adus-o înăuntru, am pus aici pe frigiderul nostru ca să am așa un cadru cât de cât, că la noi duba este mică. Înainte să intrăm în detaliile mai tehnice, hai să povestim un pic. În primul rând vreau să vă arăt câteva fotografii, să vedeți cum a arătat pachetul în momentul în care a ajuns. Prima fază vedem că e o cutie de carton, dar dacă dăm la următoarea poză, vedem că de fapt e dublu împachetat. Deci pe lângă cutia de carton exterioară mai avem încă o cutie în interior, iar abia după aceea desfacem și găsim bateria foarte bine ambalată, bineînțeles cu amporă, cu spuma aia, de fapt că nu e chiar amporă, e fel de spumă, așa aș spune, și cu bucăți de carton aerat. În momentul în care deschidem cutia, vedem că avem stickere. Ce fel de stickere? Foarte faine. Avem o servietă din asta de plastic și avem două rânduri de stickere. Una destinată mai mult așa pentru exterior, să spun, uite, pentru dubițe, dacă îți pui la o căbănuță la casă, pe barcă, asta de sus o să vină la noi pe dubiță pusă în spate. Și astea alte îs așa mai generale. Bineînțeles că vine și cu un manual de instrucțiuni care vi-l recomand să îl citiți, pentru că e foarte important să știm toate detaliile tehnice. O să intrăm un pic și prin carte imediat, o să intrăm un pic și pe site să vedem ce ne spune despre baterie. Afară vă spuneam că este de 280 de amperi, aia înseamnă 3584 de Wh, are un BMS de 200 de amperi, ceea ce înseamnă că scoate constant 2560 de W. Deci putem pune aproape, zic eu, orice electrocasnic, atâta timp cât avem, bineînțeles, și un invertor de curent care să fie capabil să ducă, să fie cu cabluri corespunzătoare, să fie cu cabluri groase. Eu o să fac astăzi niște teste reale, am un microunde aici și un air fryer, am și un fierbător de apă de la mic, de 400 de W, dar air fryer e de 1350 de W ca și consum, iar
microundele, cuptorul cu microunde 1200 și invertorul meu are o putere de 2000 de W continuu cu vârf 4000, deci oricum n-aș putea să fac teste mai mari de 2000 de W. Nu știu cine are, numai dacă aveți ceva plită sau poate niște boilere mari sau nu știu ce puteți să aveți să treacă de 1500-1700 de W ca și consum, ca și putere. Noi avem și un fân de păr, un uscător, care este 1200 cu 1600 de W, ceva de genul, ca și trepte. O să facem și cu ăla un test. Cei de la Liting m-au sfătuit, dacă vreau, pot să desfac bateria, pentru că bateria asta nu este capsată cum sunt celelalte. Putem vedea că are mici căpăcele de plastic care pot fi scoase. Vă las acum pe ecran câteva imagini cu un alt tip, e un spaniol, care a desfăcut această baterie. El a avut condiții mai bune, am văzut că are un atelier, avea o muscule, probabil că se pricepe mai mult la partea asta. Eu, nefiind nici electrician, să spun așa, neavând nici scule, neavând nici unde să facă, unde mă pun acum în dubiță să deschid. Omul a desfăcut bateria pentru că cei de la Liting spun că este punctul lor forte, toată structura internă și cum este construită bateria, calitatea, atenția la detalii și, într-adevăr, puteți vedea că capacul se poate scoate deșurubând niște mici șurubele, după care, în momentul în care scoți capacul, poți să vezi că la borne, la plus și la minus, îți vin câte două cabluri ca să fie o conductibilitate mai bună a curentului și se poate vedea că este cumva sigilat, ca un fel de clei acolo, care odată că îl ține foarte bine în loc, plus menține foarte bine contactul. După aia putem vedea cât de bine este instalat tot sistemul de BMS, senzorii de temperatură, partea de încălzire a celulelor, că structura este dintr-un aliaj metalic cumva, după care avem și fibră de sticlă, nu știu exact grosimea, dar pare destul de gros și destul de bine făcut. Și putem vedea că are și o protecție foarte bună la șocuri. Vedem acele bucăți de spumă care sunt lipite tot de roata. Pe scurt, se vede calitatea și se vede atenția, lucrătura. Am intrat la ei pe site, vă las în partea asta a ecranului exact ce văd eu pe telefonul mobil. Avem aici interfața, vedem fotografiile cu bateria și cu toate detaliile necesare. Iar dacă coborâm un pic mai jos, ne sunt trecute iară detaliile de bază, că este cu Bluetooth 5.0, spuneam că are autoîncălzire, protecția aia pentru temperaturi scăzute, are în total peste 30 de protecții de tot felul, de supraîncărcare, supra-solicitare, nebunii. Celulele sunt evident celule LiFePO4, da, cu fosfat de litiu, sunt celule A+, adică de o calitate foarte bună, cadru din aliaj, prețul, că bănuiesc că vă interesează prețul, 449,99, adică 450 de euro, dar dacă intrați în descrierea acestui video, accesați prin linkul pus la dispoziție, este un link de afiliere și folosiți și codul LUCI6, veți beneficia de o extra reducere de 6%, ceea ce înseamnă că ajungeți la prețul de 423 de euro, transportul este inclus, vă va fi livrat din depozitele din Europa, în principal din Germania. Și avem aici câteva detalii. V-am spus că BMS-ul este de 200 de amperi continuu, poate susține o descărcare de 1000 de amperi pentru o secundă, vârful, 700 de amperi pentru 3 secunde, 500 de amperi pentru 5 secunde și 300 de amperi pentru 10 secunde. Voi vedeți acum pe ecran exact ce văd și eu, deci puteți trece un pic așa cu vederea. Vă spuneam de monitorizarea Bluetooth și aplicația bateriei, în care o să intrăm imediat, dar după ce o să instalăm bateria la locul ei și facem testele reale. Avem protecția la temperaturi scăzute, adică oprește încărcarea bateriei când are o temperatură de sub 0 grade și oprește descărcarea ei. Nu poți să scoți din ea nimic dacă coboară sub minus 20 de grade, dar nu știu cum se poate întâmpla asta, doar dacă dezactivați autoîncălzirea sau ceva, pentru că
vă spuneam deja, la 0 grade se activează autoîncălzirea și începe cu 117W să încălzească bateria până la 15 grade, după care funcționează în parametri normali. Uite, pe BMS avem peste 20 de protecții, supratensiune, subtensiune, scurt circuit, temperatură ridicată, temperatură scăzută, echilibrare de celule și așa mai departe. Are o viață lungă, fiind celule LiFePO4, ei garantează peste 5000 de cicluri și rămâne încă la capacitatea de 100%, iar după aia începe să reducă un pic și ei garantează 80% din capacitatea rămasă după 10 ani. Deci abia după 10 ani scade la 80%. Are totuși o protecție bună și împotriva apei, IP65, adică rezistă la jeturi de apă. Evident să nu-l facem submarin, zic, da? Dacă vine o ploaie sau se scapă accidental apă sau ceva în dubiță, în autorulotă, nu aveți niciun fel de probleme. Acceptă până la 4 baterii, pot fi legate în serie sau în paralel. Acum mai vedem aici pe ecran câteva imagini de bază cu partea internă iară a bateriei. Exact ce vă spuneam înainte, că ei garantează, fiind construcția bateriei făcută foarte fain, că rezistă la vibrații și durata de viață a celulelor este cu până la 30% mai mare datorită acestui fapt. Are senzor triplu de temperatură. Imaginile astea le-ați văzut foarte fain și la tipul ăla spaniol care a desfăcut bateria. Vă spuneam de greutate, că este, uite, cu până la 50% mai ușor decât bateriile pe acid și poate stoca până la de 2 ori mai multă energie. Costul per kilowatt iasă de doar 0,03 cenți pe kilowatt. Ei recomandă folosirea acestei baterii în rulote, autorulote, puteți poate într-un garaj, într-un studio, uite, în tabără, la corturi, ca și backup, ca pe post de UPS, pe barcă și așa mai departe. Aici ne arată foarte fain o schemă cu temperaturile la care lucrează protecția aia la frig. Ne arată oprirea încărcării, când reia încărcarea la 5 grade cu plus, oprirea descărcării la minus 20 și o reia la minus 10. Deci până la minus 10 puteți trage din baterie curent. Schema următoare ne arată partea de autoîncălzire de la sub 5 grade până la 15 grade cu plus. Aici ei ne arată că recomandă o încărcare de 56 de amperi, ceea ce mie personal mi se pare foarte mult, că nu am un încărcător atât de puternic, dar ideea e că dacă aveți poate multe panouri și aveți un MPPT capabil, puteți pune capacitate mare. Eu o să încarc cu cei 20 de amperi și din MPPT am pe mașină 400 de W, dar niciodată nu bagă mai mult de 200, să zic, niciodată. Majoritatea timpului bagă cam 7-8-10 amperi. Pentru că acum, cel puțin e iarnă, panourile sunt plate pe mașină, deci foarte greu. Dar în plină vară, vă zic, mai mult de 200-250 de W nu mi-a băgat niciodată. Iar în momentul în care o să am nevoie să încarc, o să folosesc cei 20 de amperi de la priză sau prin stația mea de curent, care se încarcă de la alternatorul mașinii și prin ăla o să încarc bateria. Vedem. Aici ne arată că dacă încărcăm cu cei 56 de amperi recomandați, de la 0 până la 100% ar dura aproximativ 5 ore. Curent maxim de încărcare pentru o secundă 1000 de amperi și la fel ca și la descărcare, exact aceiași parametri. Aici vedeți și câteva detalii despre ce temperatură ar trebui să aveți în mod normal dacă vreți să depozitați bateria, uite, timp de 1 an, timp de 3 luni, timp de 7 zile. Aici iar este interesant că vedem partea de funcția de autoîncălzire și, uite, durata de încălzire la 100 de W de la 10 grade, 70-90 de minute. Durata de încălzire la 100 de W de la 20 de grade, 4 ore. Deci asta nu e de la, ci îi până la. E traducerea site-ului. Până la 20 de grade. Poate să dureze, uite, 4 ore și până la 10 grade poate să dureze o oră jumate. Deci nu-i mare consumul, dar evident că ia din baterie.
Am vrut să vă arăt și chestia asta în carte, referitor la voltaj și la procentajul bateriei. Bun, bateria asta are Bluetooth, e foarte ok, intri în aplicație și verifici. Dar poate nu mai vrei să intri să verifici din aplicație și vrei să-ți dai seama. Și tu ai undeva un voltmetru și poți să știi aproximativ cam la ce procent ești în momentul în care verifici treaba asta. În momentul în care bateria este 100% încărcată, trebuie să avem aproximativ 13,3-13,4 volți. La 75% rămâne încă la 13,3, la 50% deja scade 13,1, 13,2, la 25% e 13. Și deja când e sub, e bai. Deci dacă vă apare 12,9, 12,8, să știți că e pe gătate. Încă un lucru de luat în calcul, ceea ce este important din punctul lor de vedere, în momentul în care vreți să puneți mai multe baterii, de exemplu 2 în paralel sau în serie, să fie de aceeași capacitate, să fie de același BMS, să fie același brand, aceeași marcă și, în general, dacă puteți, să nu fie mai vechi de, zic ei, cam o lună una de alta, deci să nu folosiți o baterie un an jumate și după aceea te gândești, hai să mai pun încă una în paralel, că teoretic deja poate să difere, cu toate că, ați văzut, ei garantează 5 ani de zile, 5.000 de cicluri, că rezistă celulele și se mențin la capacitatea lor de 100%. Da, eu vă zic exact ce este trecut în carte. Am pus bateria la loc. Momentan nu mi-e securizată. O să trebuiască eu să-i fac aici niște sisteme să-mi stea bine în loc în caz de o curbă, de ceva. Dar vreau să vă arăt că uite ce bine se integrează aici în peisaj și mai câștig cam 5 cm per total, pentru că am mutat cât am putut de aproape de încălzitorul pe motorină, care oricum în permanență rămâne rece. Aici am stația de curent portabilă și în partea asta am frigiderul. Dacă cumva în primăvară vreau să schimb frigiderul, să-mi pun din ăla dual, mai câștig aici vreo 5 cm și mai am și la ușă un pic de loc. Dar acum am vrut să vă arăt că uite cât de bine se potrivește aici cu tot, cu borne, cu plus, cu minus, cu tot. Foarte ok. E mai complicat acum să filmăm. O să prind bornele, după care aici sus o să trebuiască să setăm la ecranul ăsta 280 de amperi, cât e capacitatea bateriei, pentru că momentan este la 100%. Și după aia vedem, pornim invertorul și avem aici micro și air fryer. Facem ceva de mâncare, că ne este foame. În mod normal, cu 12 Newton e recomandat să fie strâns, dar îl strângem cu simț. Așa. Bun, punem înapoi căpăcelele. Suntem gata să trecem la ecranul de sus. Putem vedea pe ecranul ăsta exterior că mi-a rămas la 68% și 67 de amperi. Asta a fost bateria dinainte, cea de 100 de amperi. Acum eu trebuie să intru cumva în meniu și să selectez 280 de amperi, cât mare bateria mea, pentru că momentan este 100% încărcată. Undeva în setări, să vedem cum se face, că n-am mai umblat de mult la ecranul ăsta. Da, și aici acum vedem capacitate, capacity, 100 de amperi. Acum eu aici undeva trebuie să intru, așa, și să trec 200, respectiv 80. Bun, după aia full e 14,2 volți, 0 când are 10,5, power off 10. Bun, dăm OK. Perfect. Și acum în momentul în care ieșim de aici din meniu, el îmi zice că e la 24%. Acum trebuie să resetez. Și acum apăs aici lung și l-am făcut 100%. Am 13,4 volți. Momentan nu am consum, nu am nimic. Hai să îmi pornesc siguranța generală. Automat a piuit frigiderul. Am pornit frigiderul. Mi-a pornit MPPT-ul. Bun. Și deja mi-apare un consum de 0,14 amperi de 2W, pentru că atâta consumă când e în standby MPPT-ul.
Bun, eu zic că suntem gata de treabă. Hai totuși să ne dăm drumul înapoi la căldură, că s-a făcut frig până am făcut transferul. Ține lung apăsat. Așteptăm să își facă procesul de încălzire, care va dura foarte puțin acum, că cred că de vreo jumătate de oră l-am oprit. Putem vedea că 90 de W consumă în momentul în care îmi pornește mie încălzitorul pe motorină. Este un încălzitor mic de doar 2 kW și uite-te, e legat la 12 V. Consumul este de 90 de W, timp de, în mod normal, cam un minut jumate până să încălzește bujia incandescentă. După care, dacă l-a setat pe minim, am un consum de 5 W, adică nimic, 0. Jumate de telefon l-a încărcat. Căldura merge, s-a stabilizat pe treapta 1, avem un consum de doar 5 W, e perfect, imediat se încălzește înapoi. Deja avem 16 grade. E bine, hai să trecem un pic la partea de aplicație, care se numește Liting App, îl găsiți pe Google Play sau App Store sau îl puteți scana direct de la ei din manualul de instrucțiuni. Pornim aplicația. În prima fază, când se deschide, ne apare bateria, o începe să o caute. Trebuie să bifăm aici pe iconița de Bluetooth, care momentan este gri, dar apăsând pe ea se conectează și devine portocalie și dăm pe dashboard, iar aici avem toate informațiile necesare. Vedem că bateria este 100% încărcată, avem 279,7 amperi din cei 280. Dacă dăm un pic mai jos, vedem că bateria are 13,3 V, momentan 0 amperi tragem din el pentru că nu figurează cei 5 W, vă dați seama. Și partea faină e că, uite, vedem că are doar un ciclu de încărcare aici jos în stânga. Bateria momentan are 17,6 grade, deci este foarte ok. Și putem bifa, de exemplu, dacă vrem să încarce sau să descarce, da? Charging și discharging. Dacă dăm pe celule pe cells, vedem cele 4 celule că sunt normale, figurează toate ca portocalii. În cazul în care una din ele, nu știu, trebuie să se balanceze sau ceva, din câte am observat, figurează cu culoarea gri. Dacă dăm aici la About, ne apare în stânga sus limba, putem selecta o multitudine de limbi, bineînțeles că eu las pe engleză, după care avem aici, uite-te, grade Celsius sau Fahrenheit. Mie, în momentul în care mi-a venit bateria, era selectat pe Fahrenheit și l-am pus pe Celsius și după aia tot felul de chestii aici la About. Dar aici la dashboard, cum spuneam, foarte, foarte simplu, foarte de efect, se pare ușor de citit. Uite că acum văd că au figurat cu un consum de 2,5 amperi pentru că a pornit frigiderul. Da, îmi apare și mie aici 30 de W pe ecranul meu, da, care e 2,5 amperi. Bun, hai să vedem ce se întâmplă în momentul în care folosim un uscător de păr. Vă spunea maximul 1600 de W, iar pe treapta 1 1200. Urmăriți ecranul de lângă să vedem ce se întâmplă când pornim pe treapta 1. Bineînțeles, ca să funcționeze uscătorul ar trebui să pornesc invertorul. Și acum, odată pornit invertorul, putem să îi dăm drumul pe treapta 1. Fain cald. Bun, avem 37 de amperi pe treapta 1. Înseamnă 500 de W cu tot, cu frigider și cu încălzitor. Hai să dăm pe treapta 2. 1628 de W în total. A pornit ventilatorul și la invertor. Deci, eu consum mai mare de atâta, nu o să am ce să pun pe el.
Noi de regulă când folosim uscătoare de păr, mai mult iasmină decât mine, noi avem un uscător un pic mai mic, din ăla de voiaj, care are un consum de aproximativ 500 de W pe minim și în jur de 1100-1200 pe maxim. Dar ea se descurcă perfect cu ăla pe minim. Dar, de dragul testului, cred că e cea mai mare sarcină pe care am pus-o până acum, chiar și pe invertorul meu, este de 1600 de W, pentru că pe bateria ce am avut-o înainte, sau pe bateriile pe care le-am avut, pe care le foloseam individual, tot câte una, de 100 de amperi, maximul pe care pot să scot dintr-o baterie de 100 de amperi, evident, 100 de amperi. Și dacă încercam, de exemplu, să scot mai mult de 1200 de W, îmi decupla, mi se oprea bateria și se reseta. Drept urmare, hai să facem ceva productiv. Eu zic să facem niște pituțe la air fryer. Air fryer-ul consumă 1350 de W, că ne este și foame, sincer vă zic. Noi avem două baghete, dar o baghetă am tăiat în două pentru că noi avem un air fryer mic. Facem o tură, o să dureze aproximativ cam 10 minute la 200 de grade, după care o să facem tura 2. Deci cum ar veni două ture de air fryer ca să vedem să fie ceva consum acolo. Tada! A început să sufle. That's not good. Avem mici probleme, în sensul că după câteva secunde de mers cu air fryer-ul, am făcut teste și cu microundele. Fânul a mers, pentru că nu l-am folosit foarte mult timp, îmi decuplează tot sistemul. Pentru că cel mai probabil îi scade tensiunea. Eu am cablurile astea mai subțirele, pentru că v-am zis, instalația mea a fost gândită pentru baterii de 100 de amperi. Eu nu m-am gândit niciodată că o să ajung să pun o baterie de 280 de amperi în dubiță. Dar acum că a venit ocazia asta, am zis hai să facem un upgrade major, dar nu am mai luat în calcul să înlocuiesc cablurile, să le pun mai groase sau să le dublez. Așa că eu mai am încă două cabluri din astea și îmi întăresc, cum ar veni, fac un upgrade și la partea de cabluri. Acum le montez, le pun în plus și continuăm cu testele. Se pare că e din vina mea până acum. E gălăgie, că se aude ventilatorul de la invertor, imediat o să se oprească, pentru că o să decupleze. Noi acum ne revedem cam peste o oră jumate, cred că a trecut de când am oprit filmările. Liniște. Merge air fryer-ul pe 1550 de W. Problema care a fost? Trebuie să recunosc că m-am speriat un pic, pentru că de vreo 5 ori mi-a decuplat atât invertorul cât și bateria în sine. Uite că s-a și oprit asta, imediat o să-i mai dau drumul. Dar ideea e că acum e în regulă. Deci, pe scurt, eu până acum, toată instalația ce o vedeți acolo era gândită pentru 12V 100 de amperi. Că aia am avut înainte. Aici mă refer la cabluri, la siguranțe, am siguranțe de 150 de amperi, am avut cablurile, uite, din astea, cred că-s de vreo 25-30 de milimetri astea, iar pentru a face față unei instalații de 200 de amperi ai nevoie de minim 50 de milimetri, dar indicat ar fi 70. M-am interesat și eu la alții care sunt mai în temă, ar trebui o siguranță automat de vreo 200-250 de amperi și am zis, bun, hai să găsim soluții acum. Eu fiind la pădure, ce fac, cum pot testa, cum pot să mă asigur că bateria e în regulă, că invertorul e în regulă și că, nu știu, nu am alte probleme. Și atunci mi s-a spus în felul următor, leagă invertorul direct plusul pe baterie, iar minusul imediat după acel șunt care duce spre ecranul ăsta extern. Zis și făcut, am desfăcut-o de acolo, ca norocul la centimetru mi-a ajuns cablu. Pe invertor am câte 4 cabluri, 4 pe plus, 4 pe minus, așa vine cablul lui original, clar este gândit pentru a rezista la 2000 de W și la 12V. Drept urmare, am lăsat să meargă asta câteva minute înainte să filmez ca să mă asigur că este totul în regulă. Hai să mai dăm încă o dată drumul la air fryer.
200 de W maxim. 1532 de W, 1543. Mie mergea cam 10-15 secunde după care decupla. Problema era că se pierdea curentul pe firele subțiri și pe îmbinări. Eu am avut multe îmbinări, până la bus bar, la siguranță și așa mai departe. Acum văd și pe invertor, nu mai îmi scade sub 12,1-12,2 volți, ceea ce e în regulă. În momentul în care mi-a decuplat, îmi arăta undeva la 11,8, 11,9 și de-aia a decuplat. M-am liniștit. Deci bateria de la Liting, no comment, face treabă, BMS-ul și-a făcut treaba, pentru că eu chiar dacă am avut o siguranță de 150 de amperi, siguranța nu a apucat să se încingă atât de tare încât să îmi sară și BMS-ul de fapt și-a făcut treaba. Ăsta e rolul lui. De fapt este un calculator foarte deștept care, înainte ca siguranța să sară sau să ți se încălzească cablurile sau conectivitatea unde ți să înșurubate, să se întâmple ceva, el simte că pe traseu se pierde curentul și automat decuplează. Deci salvează situația, ăsta e rolul lui. Perfect. Hai să vedem din poftă de un popcorn. Facem, că am zis că vă prezentăm și microundele dacă tot l-am dus de acasă. N-am apucat să-l testăm. Hai să vedem, cam 3 minute jumate, 4 ar trebui în maxim să ne fac o tură de popcorn. Ăsta e popcorn nemțesc, l-am luat azi din Arad de la un magazin cu specific nemțesc de la Kurt cu capa și hai să vedem ce știe să facă. Aici pe ambalaj e trecut 2-3 minute, eu ce-am mai făcut scria 3-4 minute. Hai să vedem, uite aici, da, vezi, cam 3 minute jumate, uite la 650-700 de W, cam așa. Înainte să dau drumul, hai să dăm drumul la înregistrare ecran. Bun, am dat drumul. Avem aici 35 de W, ceea ce înseamnă consumul în stand-by al lui invertor, cum ar fi. Frigiderul momentan nu-i pornit, că am oprit mai înainte. Încălzitorul pe motorină îi oprit. Cum tot s-a decuplat tot sistemul, am zis că îl las oprit. O să dau imediat drumul. A pornit și frigiderul. Uite, avem 67 de W în total. Dar hai să dăm drumul la ăsta pe maxim. 3 minute jumate și mai învârtim. 1400 de W. Porni ventilatorul și la invertor. Pe invertor momentan ne arată 12,3 volți, ceea ce e bine, că e un pic mai mic consum, e 1400, numai 1600 de W. Așteptăm să se facă popcornul și până acum în testele astea făcute am reușit să ducem bateria la 92%. Și gata. Deja miroase un pic a ars popcornul. Uite, tot la 90% am rămas. Îl opresc. Uai, fum! Sperăm să nu le fi ars. Încă mai tună. Ce miroase aici? S-a umflat punga. Las un pic și microundele să se aerisească. Gata, am terminat. Deci, succes. Am mers microundele 3 minute jumate, constant pe 1300, cam așa, 1400 de W. Hai să le deschidem astea. Dar nu avem în ce le pune. Uite aici. A crescut umiditatea de la 40 la 50. Fraților, eu cred că închei clipul aici.
Din punctul meu de vedere, bateria a trecut testul, 1600 de W continuu a mers. Mă bucur că nu am probleme nici cu bateria, nici cu invertorul, totul e în regulă, ci problema a fost oarecum la mine, pentru că sistemul a fost făcut pe o baterie mai mică, dar mă declar mulțumit. Cum v-am spus și pe la mijlocul clipului, în descriere găsiți cod de reducere și link spre produs. Să studiați și celelalte baterii, pentru că toate de la ei, atât de 100 de amperi cât de 140 de amperi, 280 de amperi, au autoîncălzire, au protecție la temperatură joasă, au Bluetooth. Nu mai văd nimic de fum aici. Să ne vedem cu bine cât de curând. Urmăriți-ne, pentru că eu o să vin cu feedback-uri constante, sincere, corecte, așa cum mi se întâmplă. Uite, ca și acum. Am avut probleme, v-am spus că a fost problema la mine. V-am salutat. Ciao!